Bună dimineața! Am zis că vă salut aici cu un nou vlog. Eu sunt zburlită. Ieri am avut părul creț. N-ați văzut pentru că ieri n-am filmat vlog. Am filmat așa un pic pentru Clean With Me. Am zis că să încep aici vlog. Astăzi este ziua 1 de deparazitare la familie. În afară de mine, că eu nu pot să fac. E ora 8, îmi fac insulina, acum îmi fac 4 unități. Ca să pot să mănânc în jumătate de oră. Și mă duc apoi, bine, mă îmbrac un pic mai decent, că e un prieten de-a lui de la noi. Și mă duc să scol copilașii, mă duc la baie și apoi mă duc să le dau mic dejun. O să vă arăt și vouă ce le dau, dar au pregătit Andy ieri, am pus eu cum să facă și mi-au pregătit banana pancakes clătite cu banane și sper să găsesc că am niște gemă fără zahăr cu dulcitor ca să le pun un pic și asta o să fie mic dejun pentru că n-au voie dulci de parazitare și nici lapte normal, deci dacă vor le dau un pic de lapte eu văz, dar nu cred că beau ei că sunt Nesquik fără zahăr. Mă aranjez așa un pic acum aici. O să mă aranjez foarte rapid. Ce-am fost și ieri. Am video filmat, dar nu am timp să-l editez, să-l pun pe celălalt canal. Așa că eu știți că mă focusez pe canalul ăsta. Dar am zis că hai să vă salut aici. În ultima perioadă, în ultima perioadă folosesc ăsta înainte de fontiten și mi se pare mai bun. Crema de propolis și chiar și seara. Seara nu mi-am mai dat pentru că am pus-o aici și mi-era lini să mă mai ridic din pat. Dar este mult mai, nu știu, îmi creează o bază mult mai bună pentru fond de ten. Și asta este ceea ce o să fac azi, o să mă machiez foarte rapid, un pic așa, doar să fiu un pic aranjată. Și așa că vă țin cu mine. Bun, hai că ne vedem când iau copii. Mi-am făcut deja patul. Nu știu acolo de ce stă așa plapă. Mă fine, o să umplu eu astăzi. Am ridicat și eu să fie lumina și mă duc să iau copilașii acum. Că într-un sfert de oră trebuie să mănânc și eu. Și că mi-am făcut insulina deja de un sfert de oră. Sunt pregătită. Închid monitorul aici. Mi-am luat o bluză mai așa, că e mai frig. Și mă duc să-mi iau bebelușii mei. Și acum ce de parazitare așa le dau la copii, înainte de mic dejun, stomacul, câte două, la cei mici le dau câte două din acestea, sunt foarte mici și o cantitate mai mare de gel de aloe de piersici, acum mă duc să le dau. Micul dejun e clătite fără zahăr, au cu banane înăuntru și un gen de căpșuni făcut de mine fără zahăr cu xylitol, e dulce dar nu are zahăr. Artificial, așa cum o să le dau acum, dacă le convine. Am ieșit la o plimbare și acum vedem o parcă din asta. I don't know, none of our business. Foarte încet merg bărcile astea, dar sunt faine. Did you wave, Jayden? Wave, bye, bye! Bye, da. Am am încercat cu copiii, mă uite, red leaf, ia leaf-ul ăsta, că-l pui acolo, o your tree. Am încercat cu copiii pe Emma, am reușit să o conving să o învăț să ia pastiluțele alea de garlic, că sunt foarte micuțe și alunecă. Am de le-o rapid, nu a avut treabă. Pe Emma am reușit să o conving, i-am arătat cum. Le-a luat Jayden, nu, Jayden le-a mușcat un pic și sper să reușesc. Mai încerc câteva zile, dacă nu, o să văd eu alt tratament pentru el. Poate el e prea mic, dar ideea era că e la el vroiam. Ia mă uite, another red leaf. Where? Just take the red ones. Why? Da, am ieșit un pic să ne plimbăm. L-am dus prietenul lui Andy la gară. Nu ne plimbăm așa, adică nu mergem doar spre magazin, dar am să o luăm pe aici. Ia! Ia le pe alea roșu-roșu, da? Ăla e cocostârc, nu? Cocostârc, dar nu știu cum se cheamă aici. Stork. That's a stork, yeah.
subiectul. Știți, Raul, că se sperie. Ha, ce-am nimerit, vedem. Uite acolo. That's a store. Acolo stă, uite, vezi, stă acolo. Cred că e cocostârcă asta. Sau stârcă. Nu mai știu. Știu că am mai văzut parcă într-un an, nu știam, așa și tot așa am căutat. În fine, e griu. E foarte fain. Yeah, it's really tall. Vezi ce înaltă e? It's like a duck. It's No. No way. It's like a flamingo. Yeah. Da. În fine, am ieșit să-l ducem prietenul Angel la gara și am zis că ne plimbăm un pic pe aici pe la canal. Mergem, de fapt. Așa mai culegem câteva frunze colorate să mai pun copiii la chestia aia lor de craft. Și ne oprim la Morrison, că trebuia să iau două lucruri, dar nu mai țin minte acum, dar sper să-mi aduc aminte pentru magazin. A, pentru mine, pentru la spital, să iau o sticlă. Și ceva squash, suc din ăla concentrat în micuț, așa, fără zahăr, ca să am ceva diferit. Don't need big ones, small ones, da? Mici. Las că este un copac acolo care are multe. Și da, hai că vă mai filmez eu, dar am început vlogul și vă arăt ce facem azi. Prieteni, m-am apucat să fac prânzul. Am pus deja aici brocoli acei mai lungi. Mi-am pus uleiul la încins și am tăiat două bucăți de piept de pui și o să le dau prin pesmet. Și aici mai am 7 minute de lăsat cartofii, dar cred că îi las un pic mai mult, o să mi-i pun eu după. Fac prânzul. Am reușit să-i dau lui Jayden. Dimineața n-a reușit să-i dau pasteluțele. Nu știu dacă v-am mai zis sau nu, dar dacă nu v-am zis, vă zic aici. Dar am reușit la amiază acum să-i dau pasteluță, pentru că am luat... Normal nu trebuie să mănânci, trebuie să iau totuși cu vol, dar n-a, decât să-i dau deloc mai degrabă așa. Am reușit să o bag într-o boabă de struguri și i-am dat boabă de struguri să mănânce și încă una de lângă, ca să nu simtă. Că n-are gust oricum și consistența e asemănătoare cu boaba de struguri. Și am dat așa două ca să aibă gura plină și să înghită repede. Și a fost un succes. Așa că da, mă bucur că mai mult pentru el, doar de el am început. Întâi, normal că o să facă beneficii la toți. O să fie beneficii pentru toți. De parazitarea. Dar na, o să fie bine și pentru, mai ales pentru el, că el era cel care m-a motivat să le iau, să le fac. Bun, hai că mă continui să fac aici și vă arăt cum arată. Sper să nu uit să vă arăt cum arată farfuria, că mereu uit. Am fost la o plimbare lungă, nu v-am mai filmat nimic, eram de la mine și am de la asta, că am mers așa de greu, așa de greu merg. Mi se pare mie că mi s-a coborât burta foarte tare deodată de ieri. O să vă spun, să vă arăt mai încolo cum arată burta acum. Și cum arăta acum o săptămână, poate. E mai închide ușa la soggiorno. Și să-mi ziceți și voi dacă vi se pare că coborât burta mai jos. Că... așa mi se pare că Adrian mi-a zis. Și... pur și simplu o văd foarte, foarte jos. Și o simt foarte jos și asta mă face să merg și mai greu oricum, dar... da, asta este bun. Dacă vă las pe continuat, vedeți aici cum termin de pregătit și apoi continuăm. O să vă arăt tot, cam tot ce mănânc ei azi, na, dacă mai mănâncă câte un snack fruct sau ceva, nu vă mai arăt că n-are rost, vă mai zic, dar ce o să fac, în general, vă arăt. Așa fac eu puiul trecut prin pesmet. Am făcut doar acel mix de ou cu un pic de lapte, ou și piper, sare, un pic de usturoi și ceapă, pulvere de ceapă și apoi le-am dat pe acolo și apoi le pun în pesmet. Să se prindă pesmetul de el, le pun în tigaie să le prăjesc. Nu este poate cea mai sănătoasă alimentație așa, dar din când în când le fac așa și la toți din casă le cam place.
Brocoli se făceau acolo. Îmi plac foarte mult acest tip de brocoli mai lunguieți. Știți că sunt foarte, foarte gustoși. Sunt mult mai gustoși decât cei normali. Și se fierb destul de rapid, a zice. Am pus și un pic de vegeta acolo în apă de la brocoli și un pic de sare ca să dea gust, să nu mai trebuiască să-i condimentez eu. Și tot așa am terminat. Aici era ultima tură de carne. Mi-a fost exact de ajuns. Am de ajuns să mâncăm la prânz. De obicei v-am spus că și copiii și Andy și eu mâncăm destul de mult puiul făcut în felul acesta. Este foarte, foarte gustos, dar o să vă arăt acum cum arată farfuriile noastre. Asta le-am pus la cei mici, asta e al lui Jayden, i-am pus doar o leacă de brocoli din aștia pentru că el nu prea mănâncă, el o să mănânce sigur cartofi și pui. Și lui mai am pus mai mulți brocoli, că e sigur o să mănânce, că ei plac. Și aici i-am pus lui Andy pui, cartofi și brocoli și mie mi-am pus mai mulți brocoli. Am mai mult, de asta sper să nu am probleme cu a tolera, dar o să-mi pun ceva maioneză, că maioneza are grăsim și ar trebui să balancez un pic carbohidrații. Dar mă apuc acum, trebuie să măsor glicemia și mă apuc să mănânc. Este seară, n-am mai filmat după prânz și acum iar vă arăt ce mâncăm, pentru că iar e ora de cină. Am dezghețat, am lăsat dezgheț mai mult piept de pui la amiază și acum am iarăși piept de pui dezghețat și o să fac tot așa șnițele din alea trecute prin pesmet. Și o să fac, cred că, niște pilaf cu ceapă doar și niște legume din astea din congelator, care le pun în microunde și le-am făcut. Și cam asta, dar vă țin pe de-a lungul procesului și ne vedem cu rezultatul final. Între timp eu am pus mouă la emisiune ca să-mi țină companie și așa mă țin ocupat și mă gândesc că sunt obosit. Mâncare trebuie să fac, așa că na. Bun, hai că ne apucăm acum. Am început totul prin a-mi curăți două cepe pentru că vroiam să fac niște pilaf doar cu ceapă și cu ulei de măsline și un pic de vegeta. Vreau să fac ceva simplu pentru că știu că de obicei le place la toți și doar ca să mai schimb așa, să fac ceva diferit, să nu fie mereu la fel, același tip de pilaf, așa că da, mi-am curățit aceste două cepe, mi le-am tăiat mărunt, mi-am pus ulei de măsline extra virgin în acea cratiță și apoi mi-am adăugat ceapă, am pus capacul ca să le las un pic așa să prindă culoare și între timp am luat pieptul de pui și am început să-l tai așa felii cât se poate de subțiri. Am zis eu că vreau să le fac în pesmet, dar Adrian mi-a sugerat că de ce nu le fac trecute prin acel amestec făcut cu făină ca să fie așa mai pufoase, să fie mai diferite pentru că lor mereu le place așa lui. Când zic lor mă refer la Adrian și la Andy, mult special. Aici mi-am pus orezul, dacă vedeți, după ce am lăsat ceapa un pic așa să prindă culoare și am pus și apă deja caldă și un pic de vegeta ca să dea gust. Asta este ceea ce fac eu. Am avut cam mult piept de pui, nu mi-am dat seama. Atunci când am cumpărat cutia cu piept de pui, ar fi trebuit să o împart pe porții. De obicei așa fac, împart pe porții înainte de a o îngheța în pungi. Și a fost cam mult, sincer, acum să vă zic, mi-a rămas deja și pentru a doua zi, dar în fine, îl mâncăm noi cumva. Am pus 3 ouă și între timp mi-am pus în tigaie uleiul la încălzit. Mi-am pus 3 ouă acolo, mi-am pus un pic de lapte și făină integrală care avea un pic de praf de copt. Am mai pus niște praf de copt, sare, piper, usturoi și ceapă, ca să dea așa un gust diferit și apoi le-am pus încet cu încet în uleiul încins ca să se facă, se vor umfla așa frumos. Între timp mai amestec la pilaful meu pentru că nu vreau să mi se prindă de uliță. Nu am găsit încă o uliță în aceea, o crață în aceea mai, acea mărime, dar să fie tot așa făcută din piatră sau material similar, mai nou, care să nu se strice, să nu se zgârie și să nu prindă. Așa că încă mai trebuie să merg să-mi caut una din aceea, pentru că aceasta cam prinde, dar este ok. Mâncare încă se mai face aici, cam
tăiat prea mult piept de pui. Avem și mâine și ne rămâne și mâine seară, cred că. În fine, aici am pus la copii, e murdar masa cu orezul și ștergiul. După aici am pus lui Emma, aici am pus lui Jaden. Nu cred că m-am încheiat atât de mult, dar în fine, din ele o să aleagă. Adrian, Andy și eu. Sper să n-am prea mulți carbohidrați, că am un pic, dar o să beau foarte multă apă după și o să încerc să mă mișc după ce mănânc, mi-e foarte poftă și foame. Nu e cea mai bună alegere să pun și pâinea asta, dar în fine, cu usturoi. Am zis că o pun acum, văzând că eu oricum zahăr nu mănânc zilele astea, așa că sigur mănânc mai puțin calorii. Așa că le pun. Bun, hai că ne punem să mâncăm și ne vedem acuși. Între timp aici să mai fac șnițele, așa, am decis să le fac diferit, nu le mai fac în pesmet, că spusea Adrian chiar și-a plăcut așa și am pus făină integrală, însă, după cum v-am zis, da, hai că ne punem să mâncăm. Parazitare, așa că ne apucăm acum la 180 de grade deja trebuie să pun cuptorul. Eu o să pun la 75 sau așa, că nu e mai cald. Ies, du-te la masă, așa bine, da? Și trebuie să-mi adaug ingredientele uscate într-un bol, să le o să vă las voiceover și o să vă zic așa pas cu pas, vă pun mai încet partea asta de video ca să nu fie rapid, ca să vedeți și voi. Dar o să vă las mai rapid așa. Am început totul prin a-mi cântări ingredientele uscate pentru mai apoi a le amesteca și am avut nevoie de 240 de grame de făină de migdale. Eu am avut cred că cu câteva grame mai puțin, dar aceasta nu este foarte, foarte mare problemă. Da, făina de migdale este o alternativă foarte bună a făinii normale și este foarte ok și pentru cei care au intoleranță la gluten, dar mai ales pentru cei care au diabet, este o alternativă foarte bună pentru că nu afectează foarte mult nivelul de zahăr în sânge. Am pus 3 linguri de făină de cocos și
Acolo spunea să pun 30 grame de semințe din greca, am pus 42 pentru că semințele mele de in aveau și goji berries înăuntru, nu știu să vă zic în română ce sunt acelea. Am avut nevoie de o lingură de praf de copt și un pic de sare, iar apoi a fost nevoie să amestec toate aceste ingrediente, care sunt ingredientele uscate. Mi-am cântărit aici xilitolul, 100 de grame de xilitol. Xilitolul este un îndulcitor natural care nu are prea mult efect asupra nivelului de zahăr în sânge. Și am pus 100 de grame de unt la temperatura camerei. Rețeta de care, pe care am luat-o eu spunea să pui 50 și ceva de grame, dar eu am pus un pic mai mult pentru că aveam așa mai mult și știu că va ajuta să balanceze așa un pic și să le fac să fie, să nu fie foarte uscate, ca și muffins, ca și cupcakes. Apoi am mixat ca să devină un amestec așa amalgamat și spumos, oarecum cremos, să zicem așa, și am adăugat apoi două ouă, două dintre cele trei ouă, și apoi am adăugat și al treilea ou, dar am luat o lingură și am îndepărtat untul de pe marginile ligheanului ca să se mixeze bine și cu ouăle, pentru că este foarte important să fie totul mixat așa cum trebuie. Și le-am pus din nou în mixer, le-am dat la o velocitate mai mare ca să fiu sigură că se vor amesteca bine. S-a făcut așa un amalgam foarte pufos, aș zice, foarte spumos, pentru că ouăle fac lucrul acesta. Apoi am adăugat 170 de ml de iaurt grecesc, pentru că așa ține rețeta. Puteți să adăugați și iaurt vegan, dacă vreți să faceți această rețetă să fie mai fără lactate, dar nu știu cum ați putea să schimbați rețeta să nu aibă ouă. Știu că sunt niște alternative, dar ouăle sunt cam esențiale. Dar dacă nu consumați lapte normal și iaurt normal, puteți să adăugați cu liniște iaurt vegan. Apoi mi-am adăugat toate ingredientele uscate și am dat mixerul pe o velocitate un pic mai mare ca să le amestece bine. Mi-am pus acele folii de hârtie de copt în forma de muffins și cam atât. Ați văzut, a durat foarte, foarte puțin să pregătesc. Este o rețetă foarte rapidă și foarte gustoasă. Mi-am spălat afinele și mi le-am pus într-un prosop să se usuce de apă și am adăugat și un pic de mango dezidratat. Normal, rețeta spunea 200 de grame de afine și atât, dar eu n-aveam decât 100 și am zis că mai adaug și acest mango dezidratat pentru că l-aveam și este oricum destul de dulce, este ok. Am amestecat apoi încetul cu o lingură, nu exagera, voi vedeți aici rapid pentru că este da video rapid, dar să fiu atent să nu sparg afinele pentru că aș vrea să rămână întregi. Și apoi am împărțit acest aluat în 12 forme de muffins. Asta este o rețetă pentru 12. Cam 200 și ceva de calorii are fiecare muffin și are un conținut de carbohidrați destul de mic. Cred că în jur de 10 carbohidrați, 11-12 pe fiecare muffin, dar are un conținut de grăsimi mai mare și de proteine, așa că este foarte balansat. Mi-am împărțit aici bine să fie cât de cât egal și apoi veți vedea că mi-am luat un prosop, l-am pus pe tava de lucru acolo, pe blatul de bucătărie și încetul am luat fiecare tavă, am zbătut așa un pic, am trântit-o un pic pe acel prosop ca să le fac să fie un pic mai nivelate și apoi mi le-am pregătit să mi le pun în cuptorul care deja era încălzit la 175 de grade, cuptorul meu normal 180. Între timp ce blueberry cupcakes astea mele, muffins, de fapt, se fac în cuptor, mi-a venit Amazonul. Am luat asta de pe Amazon, că am uitat să iau de la magazin. De fapt, n-aveam timp să iau de la magazin și l-am găsit mai ieftin pe Amazon. Mi-am adus aminti că e mai convenabil. Am văzut și în alte videouri cu bagajul maternitate la alte fete și m-am gândit că da, e adevărat că e mai bine să am un șampon uscat, că eu oricum mă spăl în fiecare zi pe cap, deci o să mă duc la spital probabil cu părul spălat, dar o să-l iau și ăsta cu mine și am găsit ăsta natural, n-am mai avut niciodată așa natural, ci că o fi mai ok, mă gândesc. Vă las link-ul în descriere de pe Amazon din UK,
dacă vă interesează, vedeți, eu l-am luat cu subscribe and save, l-am luat mai ieftin. Și da, ăsta am luat acum. Mă duc să mă duc un pic la baie, să mă odihnesc, apoi un pic pe sofa, când vine o prietenă să-i fac unghiile, nu știu dacă o să filmez că-i fac unghiile, dar mă duc un pic să mă odihnesc și acuși a venit, de fapt. Da, așa că asta vreau să vă arăt. Un alt lucru care mi-am luat, v-am zis eu că o să-mi iau Evening Primrose Oil, v-am zis asta în cum mă pregătesc pentru nașterii și mi-am luat de la Sainsbury, la Morrison, că se scrie, că am găsit la ei și am luat direct de la ei, când mai stau să mai caut pe Amazon până vine. Asta este o capsulă din asta intern seara când mă duc să mă culc și ar trebui să ajute să se moaie cervixul și toată zona pe acolo, ca să prevină să te rupi. La Jaden am folosit și nu m-am rupt deloc pinăuntru. Așa că nu știu dacă a ajutat sau nu, dar am zis că îl folosesc pentru că am, știu că am citit data trecută la sarcina cu Jaden beneficii, deși părea destul de bun. Prietene, înainte să vă închid vlogul, i-am dat lui Emma să mai pună ieri frunze pe care le-am cules noi de la plimbarea noastră. O să-l pun aici. Mult mi-a zis că o să faceți voi lucrul ăsta manual. Mie mi s-a părut foarte frumos și foarte ușor. Și foarte puțin costisitor, adică îți trebuie foarte puțin chestii. Ăsta e al lui Jaden, nu l-a mai terminat. Ia, da, poate îl terminăm noi, nu e urgent. Am aici crenguțele astea, vreau să fac cu ei un arici, dar o să vedeți în vlogul de mâine. Și astea care le-au pictat Emma, s-au uscat și o să le dau să joace când se trezește Jaden. Și vroiam să vă mai arăt și blueberry muffin care am făcut ieri. Foarte bun. Am mâncat copiii toți și le-au plăcut. Și la Adrian și mai avem 5 exact. Mai avem câte unul pentru fiecare să mâncăm la o gustare astăzi. Eu o să vă închid vlogul ăsta aici. Cred că l-am făcut destul de lung deja. Cred că e destul pentru astăzi. Deja e a doua zi când vă închid acum vlogul, pentru că seara am avut o prietenă care au venit la mine și i-am făcut unghiile. I-am spus că îi fac pentru ultima dată mai să nască, după aceea nu mai apuc. Da, o să vă las aici. Sper că v-a plăcut vlogul de azi, sper că v-a plăcut, stați cu noi așa să mai vedeți ceva diferit. Și o să ne vedem în vlogul de mâine cu alte lucruri. Nu știu ce sigur încă exact, dar am niște idei așa ce să fac copiii. Eu vă mai filmez ce am. Dacă într-o zi nu am destul material să vă pun, nu vă pun, dar chiar și mai scurte, așa m-am gândit că vi le pun. Mă ține ocupată și mă ajută să nu mă gândesc. Mai am, mai ales că mai am o leacă până nasc și... Ține. Da, Jaden e supărat că iese măselele și... Hai, papă! Iese măselele și... E supărat, dar vă mai zic eu un vlog de mâine. Da. Dar eu vă mai filmez când pot, unde pot. Uite, vă pun aici pe ecran doar să vedeți cum arată burta mea într-o săptămână diferită. Și după părerea mea, o coboră tare burta. Spuneți-mi și voi mai jos dacă vedeți. Eu simt pur și simplu și văd, deci am loc acum să-mi pun mâna, o mână așa întreagă aici la burtă. Nu aveam loc înainte, era exact sus. Și acum simt așa că am mult mai mult loc. Asta este tot pentru vlogul de azi. Bun, vă las. Uitați-vă și pe canalul Fingrish cu Monica, pentru că acolo am publicat un review la un fond de ten și un corector care doream de mult să le încerc și l-am filmat de ceva timp, dar nu am reușit să-l editez. Și astăzi am reușit să-l termin, așa că o să-l pun acolo. Și cam atâta. Ne vedem în vlogul de mâine, prieteni. Vă salut, vă mulțumesc că ne urmăriți și cam atâta. Pa!